Salutare, numele este Cristi și bine am regăsit la un nou episod din seria noastră numărată de Fortnite. Dacă mai doriți episoade, v-aș ruga să ne stați subscribe pe acel buton de like și haideți să începem acest episod în forță, să ne dăm drop pe noua insulă care s-a mutat. Nu înțeleg de ce s-a mutat, dar s-a mutat și nici nu știu cum s-a mutat, dar aparent s-a mutat. Și nu știu dacă o să continue să se mute, adică nu cred că se mută constant, cred că s-a mutat aici de tot. Sau se mai mute așa brusc, total random. Altă dată. Dar să știți că aici este teroarea maximă, deci o să murim instant. Deja prevăd. Ok. L-am luat. Nu are sens, mă, s-a luat tot. S-a luat efectiv tot, nu mai are sens, mai coborăm acolo. Nici în tilt, nu știu dacă are sens să ne ducem. Aici jos nu știu dacă sunt loot, dacă e vreun loot sau ceva de fapt. Nu prea avem altă variantă decât să mergem aici. Deja văd un player cu mine acolo, nu e ok. Oh my god, ce mă fac. Văd un chest aici, asta e singura mea scăpare de acum. Singura mea scăpare. Și un tactical albastru, ok, perfect. Dacă îmi dă din chestul ăsta ceva bun, e ok. Oh, sunt două, perfect. Dacă n-am avut noi cel mai promisător început, dar suntem bine acum. Știu că am lăsat un semi-auto în spate, dar nu-mi place deloc arma. Apropo, nu m-am mușcat Fortnite de un an și nu mai știu să mai joc bine, deci no excuses. Văd un slurp acolo care o să mă ajute mult în viața asta. Deci o să mergem repede să-l luăm. Nu știu dacă mai văd pe cineva pe aici prin zonă, dar auzi încă un chest aici. Bombă. Nice. Hunting-ul îmi place. Mamă, heavy legendar. Wow. Ok, vending-ul ăla e foarte bun, am văzut pe cineva. Un cațe și o sufletul tău, ce faci, mă? După cine tragi? După cine tragi? Mamă, mi s-a părut că s-a mișcat puțin în slow motion. Nu știu dacă mi s-a părut. Au, ce hunting avea băiatul. Cu atâta rușine. Vii tu la mine cu un hunting albastru și nu mă omori. Păi da, ce facem aici? Vreau să fac rost de lemn acum ca să iau... să luăm heavy-ul ăla legendar, pentru că... E motiv evident, e un heavy legendar, haide să nu mai dăm și explicații acum. Și după ne putem vedea de viață. Cred că am deja materiale destule pentru heavy legendar, dar după nu o să mai avem să construim, să rămânem în viață, deci... Thank you! Thank you, boss, for the heavy legendary shotgunny. Beach boy, come on. Must not hot. Crap, prr. Suntem și aproape de zona, deci este ok. Vreau să mai fac puțin rost din niște lemn. Vreau să văd dacă e un big shield acolo, dar mi s-a părut. Și după putem să ne cărăm de aici. Piatra asta arată ca un caca. Și piatra asta arată ca un ding-dong. Dacă fac așa, lumea o să creadă de mine că sunt hacker. Acum nu o să mai creadă.
Nu pot să fac asta. Deci chiar nu pot. Am încercat de mai multe ori să încerc să distrug un copac în timp ce sar, dar trebuie mult prea mult. Trebuie să ai ținta foarte bună, frate. Trebuie să... Da, e clar. Aud pe cineva. Era ceva. A, nu îmi spune că stai acolo strajul pe mine. Dar cine ești? A? Mă, ăsta vrea să ne bate, mă. Bă, lasă-mă în pace. Eu nu vreau să mă bat cu tine. Pum, ce... Mamă, sunt în cel mai prost loc în secunda asta. Lasă-mă, boss, că nici materiale n-am. Mai e unul în dreapta mea, tu ești acolo în stânga, ce trebuie să vă fac? Uite. Na. Mamă, stai, și-a construit vilă cu piscină, că l-am împușcat puțin. Vilă cu piscină, cu Wi-Fi. Ce vrei, mă? Oh, mai e cineva care se ia de el, ok, bun. Eu pot să-mi iau de ăsta, înseamnă. Care m-a lăsat în pace și mai probabil. Nu mai înțeleg ce se mai întâmplă. Unde e ăla? Care se bate cu celălalt. Ăla cred că a scăpat. Bă, o să trebuiască să vină încoace, deci îl aștept, că vine zona. Se bate bine cu ăla. M-aș alia cu el, să-i dau acolo la bază să cadă, dar nu prea am prea multe gloanțe. N-aș vrea să fac asta. Hai că vine zona, fraiere, vino cu a. Vino cu a, că vine zona. Vine zona. Ia-o în gură. Și unde-i prietenul lui? Prietenarului. Modifică-l. Fă-i mă un edit. Știu că vrei. Fă-i mă, te rog, un edit. Mamă, bă, ce culagul ăsta? Mai cineva pe aici, dar nu-l văd unde e. Prietenarule, ce faci, mă, tu îmi dai baza jos? Holy fuck. Nu mai am viață deloc. Ok. Ok. Măcar acum am 1000 de gloanțe pe rifle. Primiți partea bună. Jesus fuck. Ăla nu mai avea nimic. Nu cred că mai am nimic de viață pe aici. Păi sunt în mare belea acum. Sunt în mare belea. Nu, no, asta a fost meciul. Wow, nu cred că aici mă sfârșesc. Fratele meu, tu-ți bagi joc de mine.
Zona asta o să vină cu 70.000 de kilometri pe oră. Și eu nici viață nu mai am. Ca să supraviețuiesc puțin. Nici rifturi nu mai sunt pe aici. Mamă, sunt mort. Sunt mort. De cât am o șansă să trăiesc dacă zona vine... Nu, dar oricum vine mai rapid decât mine. Fuck. Cred că asta a fost, fraților. Cred că asta a fost. Nici jump launch pe nu mai am, nici... De ce-mi faci tu mie jocurile astea? Un medkit dacă aveam. Dacă dropau aia, uite, mai văd doi pe acolo. Dar sunt departe, mă, frate, n-au nicio treabă. Mai am și 12 viața, asta e partea nasoală. Dacă aveam 100% viață, nu-mi făceam absolut niciun fel de griji. Dar zona vine din ce în ce mai repede, nu mă lasă. Băi, nașpa. Singurul noroc pe care să-l am acum e să dau de un medkit sau de o mașină, de orice. De o mașină, de un grappler, orice, frate. M-a ajutat în secunda asta. Ce și pe ăla acolo. E, fie ce-o fi. Măcar pe ăla să-l omor înainte să mor. Sau poate avea ceva. Spune-ntr-o că avea ceva, spune-ntr-o că avea ceva, că zona e fix în spatele meu. O simt. Nu. Avea... Fugi! Fugi! Te rog, Cristi, rămâi în viață. Ești puternic. Te rog. Mamă, deci nu-mi vine să cred că am scăpat din... Mie chiar nu-mi vine să cred că am scăpat din toată nebunia asta în care eram. Wow. Wow, wow, wow. Nu cred. Și acum să-mi iau mare snipe în timp ce sunt în aer. Asta. Și atât mi-a trebuit. Atât mai îmi trebuie. Îmi trebuie ceva de viață, deci dacă aș da acum de un chuck jug sau orice, aș fi al naibii de recunoscător, dar degeaba mă rog acum de nimic. Uite-te și tu cât loot am, frate, am gloanțele de la rifle aproape egale cu gloanțele de la shotgun, cum vine asta. Măcar sunt în zonă acum, dar trebuie să fiu al naibii de safe. Ca să nu mai pierd... Să nu mai pierd viață. Un chest, te rog. Fii de partea mea. Bă, a fost cât de cât de partea mea. Wow! Huh! Yes! Avem o șansă, fraților. Chiar avem. Let's go. Nu e ceea ce mi-am dorit, dar hai să nu ne plângem, că e bine. E bine, hai să-l folosesc de fapt. Încă 3 HP sigur o să mă ajute. 3 HP sigur o să mă ajute. Restaurantul ăsta ce mi-a dat mie acum. Mi-a dat lucruri bune. M-aș urca pe muntele ăsta, că e și fix în mijloc și e high ground as fuck. Cred că asta ar fi și bine să facem. Ok. Și de aici, na, bază. Eu am pus cară în pământ. Nu înțeleg ce cu bugul ăsta. Fortnite, get your shit right. Ok, deja văd că se bat câțiva pe acolo.
Mamă, are armură. Deci eu din prima, parcă când văd griul ăla, când rănesc pe cineva și văd griul, nu știu, îmi ușurează viața de 100 de ori, că știu că e foarte low tipul. Dacă îmi văd că începe așa cu albastru, e puțin mai nașpa. Se bat băieții acolo bine. Nu știu dacă vine cineva din partea asta, dar mamă, am auzit un heavy sniper, ceea ce nu e chiar ok. Dar este, cel mai bun lucru e că avem high ground. Nu știu cum am ajuns să dețin high ground-ul în condițiile în care eram până acum. Dar oricum, dacă mi-au un headshot de sniper și nu prea aș vrea să fac pick-ul, cu toate că am și un de-asta, sunt mort. În mine a tras, a? Ha, m-a văzut. Bine, imposibil să nu mă vezi din nou, am high ground. Dar... vreau să văd dacă e cineva pe aici prin spate. Nu, nu prea cred. Da. Mă vad ăștia. Bă! Aia se bat pe acolo, sunt într-un building fight. Mamă! Care naiba ești? În ce căbănuță ești tu? Că mare heavy sniper a trecut pe lângă fața mea. Jesus Christ, mamă, nici... ce vacă e asta? Nu știu despre cine vorbește Duțu, dar... Habar n-am. Wow. Cum era să-l iau? Deci, spuneți-mi voi, cum era să-l iau? La sigur m-a văzut, dar unde-s ceilalți? Ah, mai e unul acolo. Eu am gloanțele de pe pământul ăsta, frate, dar... acum îmi trebuie doar noroc. No. Mare greșeală că ai venit la mine! Aveai și chug-jug, yes! Yes, oameni buni, yes! Nu știu dacă poate să meargă mai bine. Avea și chug-jug. Holy fuck. Nu îmi vine să cred. Dă-mi hunting-ul înapoi. Mai sunt eu cu încă doi, care cred că e acolo și aici. Holy fuck. Și par a fi destul de buni oamenii ăștia, nici zona nu am. Mamă, e destul de nașpa. E destul de nașpa. A murit! Doar eu cu ăla mai sunt. Ok, nu, nu, marș. Știu că e cel mai mare damn shit pe care îl fac, dar... eu trebuie să mă dau jos. Leave me the fuck alone, bitch. Oh fuck. Nu!
Da, mă, stai, hai, gau. Fo. Bă, folosește orice gloanțe ai. Spamează, că e ultimul oponent. Ce ai? Nu cred că am pierdut. Ah, oricum avea high ground și era chiar un player bun. Ah, da, asta este, fraților, nu putem câștiga mereu. Cam atât și cu acest episod. Eu am fost Cristi și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa.